Numele meu este Paul și am 47 de ani. Am ajuns la Ana ascultând un podcast despre anxietate, unde mi-a strânit interesul pentru metoda de terapie RTT. De 4 ani mă confrunt cu anxietate, atacuri de panică și uneori cu depresie. După terapii și pastile, mi-am dat seama că lucrurile s-au rezolvat doar parțial, astfel că în perioadele în care am întrerupt pastilele, stările și senzațiile au revenit. Am apelat la Ana în ideea de a săpa în subconștient, simțind că lucrurile sunt mult mai adânci. M-a ghidat și însoțit în anumite momente din copilăria timpurie, unde am simțit teama de abandon, acele momente în care eram lăsat singur și în care făceam atacuri de panică similare cu cele de acum. Am fost surprins să văd că ceea ce simțeam atunci, simt și acum, aceeași frică teribilă și aceeași neputință. Cu ajutorul Anei, care mi-a făcut o înregistrare personalizată, pe care o ascult zilnic, mă simt pe zi ce trece mai bine, mai încrezător, mai puternic, mai prezent în viața mea și a celor dragi. Acum, după o lună de când ascult înregistrarea, sunt zile întregi în care uit de aceste probleme sau apar doar momente răzlețe de anxietate. Totodată, utilizez zilnic jurnalul The Healing Journey Notebook, creat chiar de Ana, care m-a ajutat să-mi înțeleg mai bine anxietatea, să fac pace cu ea, să fiu mai disciplinat, alocând zilnic timp pentru a lucra cu mine în acest sens. Este o unealtă binevenită și ușor de utilizat în procesul de vindecare. Mulțumesc mult, Ana, și sunt deosebit de recunoscător pentru ceea ce ai făcut pentru mine și te recomand cu căldură celor care au nevoie să aducă lumină în viața lor, să facă transformări, să schimbe tipare și credințe înrădăcinate în subconștient de 10 ani. Mulțumesc!